Elevii și profesorii vor avea un weekend prelungit pentru că luni, 5 octombrie, nu se fac cursuri. Potrivit contractului colectiv de muncă pentru învățământul preuniversitar, data la care se sărbătorește Ziua Mondială a Educației este nelucrătoare. În anii trecuți, elevii mergeau în scurte excursii, însă acum, din cauza pandemiei, vor avea o zi liberă. Luni, 5 octombrie, în întreaga lume este sărbătorită Ziua Mondială a Educației. Ca urmare a acestui fapt, elevii și profesorii vor avea zi liberă. Măsura este prevăzută în contractul colectiv de muncă pentru învățământul preuniversitar și s-a aplicat în ultimii ani. Atât elevii cât și cadrele didactice nu vor fi în școală luni pe 5. Dar, așa cum am menționat și în mesajul către elevi, este vorba despre un moment de reflexie legat de ceea ce înseamnă educația pentru fiecare dintre noi și mai ales pentru noua generație care se formează în școli. Elevii sunt bucuroși că vor avea liber de la școală. De data aceasta vor scăpa inclusiv de cursurile online. Eu educație mondială și profesorii și elevii sunt. În anii trecuți cum era? Sărbătoreați sau era la fel? Nu, sărbătoream. Anul trecut știu că a fost la muzeu, parcă, și anii trecuți am fost cu profesorii, am vizitat la muzeul Părților de Fier. Și, da. Anul acesta, cum ți se pare că vei petrece acasă? Vom fi acasă, ziua următoare o să mergem la școală, oricum. Da. E un pic mai ciudat față de cum era înainte, nu? Puțin. Anul acesta sărbătorim Ziua Mondială a Educației și, deși o sărbătorim puțin diferit, cred că ne putem bucura în același timp și anul acesta. Toți profesorii și toți elevii vor sta acasă datorită condițiilor impuse de pandemie, iar anul trecut organizam activități extrașcolare, profesorii mergeau cu noi la muzeu. Erau mai multe activități de care noi am fi putut să ne bucurăm și anul acesta. Ziua Internațională a Educației, 5 octombrie, este practic ziua a noastră, a tuturor cadrelor didactice care participă la procesul educațional și profit de prezența dumneavoastră să transmit tuturor colegilor mei să aibă sănătate, să aibă putere de muncă și înțelepciune, pentru că indiferent ce condiții oferă societatea, în acest caz avem condiții altfel, această pandemie care a adus multe modificări și poate multe semne de întrebare, sunt convins că toți colegii mei conștientizează că educația trebuie să continue. Astfel că 5 octombrie este ziua educatorului, ziua noastră, conform contractului colectiv de muncă la nivel de ramură, este o zi nelucrătoare. De ziua liberă vor beneficia toți cei angrenați în sistemul de învățământ, începând de la preșcolari până la elevii din anii terminal de liceu.